Povestea florii soarelui. Ștefan Voda avea o fată mută, dar frumoasă, de nu i-ai fi găsit pereche pe pământul acesta. Domnului nu-i mergea odihna la inimă și mâncarea la oase, de amărât ce era, căci oricât a căutat, n-a dat de leacul muțenii. Într-o vreme, așa, în amurg de vară, ia că vine la domn o babă și îl povățuiește să cheme pe soare la un ospăț și să-l cinstească după toate rânduielile cuvenite fețelor strălucite, iar după ospăț să trimită fata să ceară o sărutare de la soare, că numai așa o drasla lui dragă are să prindă grai. Vodă, îmbucurat, puse la cale un ospăț mare. Tot atunci însă Luna, regina nopții, care se văita că bărbatul ei, soarele, fuge într-una de dânsa, află ce avea de gând Ștefan Vodă și crezu că soarele o să o părăsească și o să facă nuntă cu fata domnitorului. Doamna nopții își aprinde atunci argintul din față și se jură pe strălucirea ei care să înmicească vlăstarul îndrăznețului Vodă în noaptea ospățului. Luna s-a ascuns sub sprânceana codrilor, pândind să-și zărească dușmanca pentru ca să o zdrobească. Soarele, un fât frumos de lumină, petrecea cu Vodă și cu toți curtenii. Când, pe la sfârșit, veni la petrecanie și fata domnului, împodobită ca o primăvară caldă. Căzu în genunchi la picioarele soarelui și ceru o gură de mântuire. Luna, furioasă, se ridică turbată și, răzbătând pe fereastra palatului, a căzut peste fața rugătoare a fetei ca o ploaie de blestem și i-a topit chipul în floare galbenă. Cu toții s-au îngrozit de turbarea nedreaptă a Lunii. Bătrânul Vodă, cu fața îndurerată de suferință, prinde a spune stăpânei rătăcite a întunericului tot jarul lăcrămatului său suflet. Luna, neîncrezătoare, sta rece și fulgerătoare. Soarele, furios, își prinse nevasta de belșugul înstufat al razelor și îi fă cuvânt pe fereastră de o înnămoli departe în valurile norilor. După asta, ia pe palmă copila înflorită a temutului stăpân pământean și o sădește în grădină printre celelalte podoabe ca să o aibă aproape, să se mai mângâie. De atunci, floarea soarelui, cu fața ei galbenă și înfiorată de durere, își întoarce chipul întristat înspre strălucirea craiului zilei, cerându-i sărutarea mântuitoare.